Bună dimineața, e ora 10, cred că putem să începem. Vă urez bun venit din partea Civinet România la o nouă conferință online, la un nou webinar. De această dată, un webinar mai puțin tehnic decât cele pe care le-am avut până acum, un webinar care se adresează tuturor, se adresează comunității și nu doar celor care lucrează în domeniul mobilității urbane, cei din primării sau cei care lucrează pe cont propriu ca experți sau consultanți. Este un webinar despre mobilitate școlară. Trebuie să spun că această activitate fusese plănuită anul trecut ca o vizită de studiu și trebuia să se întâmple în luna martie la Făgăraș. Cu câteva zile înainte de a avea planificată această vizită de studiu, a început toată această grozăvie cu pandemia de coronavirus și am fost nevoiți să anulăm, să amânăm vizita de studiu, sperând că la un moment dat pandemia se va termina și vom putea să mergem să vedem ce au făcut cei de la Făgăraș în domeniul mobilității școlare. Acest lucru nu s-a întâmplat, așa că astăzi ne întâlnim în online să vorbim despre mobilitate școlară. Avantajul este că am mai câștigat un subiect între timp, adică putem vedea ce se întâmplă și la Graz, nu doar la Făgăraș. Vreau să accentuez asupra faptului că oamenii din Făgăraș, un oraș de sub 30.000 de locuitori, au făcut lucruri uluitoare cu o singură resursă și aceea este pasiunea, pasiunea unor oameni pe care o parte din ei, o mică parte din ei îi veți vedea și îi veți asculta astăzi. În mod nedrept, injust, am făcut o selecție foarte riguroasă sau foarte strânsă a persoanelor care vor vorbi astăzi. Sunt mult mai mulți oameni în Făgăraș, atât cadre didactice, oameni din mediul ONG, părinți, bunici care se implică în oraș, se schimbă lucrurile și să creeze un viitor mai bun copiilor noștri, pentru că despre aceasta este vorba. Vom începe cu prezentarea din Austria. Doi prezentatori de acolo, Jörg Offner și Melanie Trope, vor fi alături de noi. Din păcate, din cauza perioadei de concedii, Jörg nu va fi fizic alături de noi, va fi doar Melanie pentru a ne răspunde la întrebări. Veți vedea prezentarea lui Jörg, care a fost înregistrată și pe care am tradus-o în limba română pentru a nu exista niciun fel de probleme de bariere de limbă. Iar Melanie vă va sta la dispoziție la final prezentării, la dispoziție pentru a vă răspunde la întrebări. Este o prezentare foarte interesantă. Este vorba despre un proiect, Experți în trafic, l-am tradus noi în limba română, unde copiii de clasa a patra sunt învățați cum să circule în trafic cu bicicleta, de ce copiii de clasa a patra și de ce în trafic și cum se desfășoară acest training, vă vor spune cei doi. Dar până să dăm drumul prezentării lui Jörg și a Melaniei, am să fac o scurtă prezentare tehnică, adică cei care, sper că îmi vedeți ecranul, nu mă vedeți doar pe mine, cei care sunteți pentru prima dată la un webinar, să știți că sistemul v-a deconectat microfonul, deci puteți să vorbiți, nu vă auzim, poate să vă sună telefonul, puteți să vorbiți la telefon sau cu altcineva din încăpere, nu auzim. Dacă vreți să ne puneți întrebări, aveți două opțiuni, fie ridicați, fie accesați iconița de mână ridicată. Cred că deja am o astfel de întrebare, sau în categoria întrebări sau chat, adresați o întrebare și noi o vom citi și vom încerca să răspundem la ea. Bun, acestea fiind spuse, am să pornesc prezentarea lui Melanie și a lui Jörg. Și așteptăm întrebările dumneavoastră în partea de chat. Hello and welcome everybody to today's webinar about bicycle training in class, citywide bicycle training for children in fourth grade. And this webinar is part of the Metamorphosis project, and our today's presenter will be Jörg Ufner from the Austrian
mobility research group, and he is actually coordinating the bicycle training in Graz. My name is Melanie Popper. I'm also working for the Austrian Mobility Research Group, and I will be today's host. If any question arises during the presentation, please use the chat for asking them. I will collect all of them so that none gets lost, and Jörg will try to answer them after this presentation. So with that, I hand over to Jörg. Well, hello, and thank you in participating in today's webinar. I will talk about the bicycle training in Graz, which is a citywide bicycle training for children in fourth grade. So I've heard that a lot of people from other countries are watching, so welcome and I appreciate it. I hope you are all well. And let's start. I want to give you some facts in the beginning about the training. In 2019, we trained around 2,000 children from 90 classes. The children attend the fourth grade, so the age group is around 9 to 10 years. And we split the class in two groups. We train with two trainers per group and up to 13 children per group, but 13 children is quite a big group, so this should be the maximum. This is already quite big, so smaller groups are advisable, of course. 2 hours of training per group are quite enough, so because children can get exhausted, they are not used to cycling like the long distances, and maybe the attention level will fall. We split the training in two phases. So the first phase is the training in a protected area, which is mainly the schoolyard. And the second phase is the training in traffic space. So our training is funded by the city of Graz and an insurance company. And therefore, we can offer the training free of charge for schools, which is an important reason for the high number of attending classes you see above. Also, I want to add, in Austria, the children can take a voluntary cycling proficiency test. And the training of FGM armor should be a good measure to prepare them for the test. But we see it mainly as a training for safe cycling in traffic. We call our training experts on the road, as the children should become little experts after the training. So on this picture here, you see what I think would be an ideal group size of about 8 children. But of course, due to classes up to 25 pupils, we do have bigger groups in general. In schools with children from many low-income families, like on this picture, bicycle ownership can be a limiting factor for the training, but it's not our main problem we face when we implement the training. But I will give you some numbers in a few slides, so I prepared something. The children that are attending the training can cycle in general, but most of them are not familiar with cycling in traffic. So we have very few children that are not able to cycle or to ride a bicycle. But this is fortunately still an exception. On the next slide, I want to talk about why we do the training in traffic space and why don't we stay in protected school ground. And what you see in this picture is the so-called Verkehrserziehungsgarten in Graz. We can translate this as a traffic education garden. And you may already encounter a few problems when you look at this area. So the main thing I see as a problem here is that there is no traffic, but children cycling on what looks for them like a playground. So the proportions don't fit the real traffic area. It's very small in general. So this area is free to use, so children can train there. And important for the children,
The practical cycling test is held there by the police. So in other cities and municipalities around Graz or in Austria, the test is mainly held in street, so in real traffic area, but in Graz it's held on this area. So this system is quite stable for many years now, and it seems unlikely to change. We try to keep working, and we want to bring the test to the street as well, because that's the area where the children will cycle. So we advise the parents to practice on this area, but we train in real traffic area to prepare them for the what I call the real world where they are supposed to cycle. If you look at the next pictures, you see that the outside world is quite different to this playground, and the traffic situation is way more complex. If you have other road users, parked cars, hedges, other cyclists and pedestrians, and there's a big difference for the children if there's car traffic present in the training area. So we have to deal with construction sites like you see in the right picture, with pedestrians, other cyclists, and also we all know it, with a lot of wrongdoing of other road users. So we try to prepare the children for that as well. Adult people are not always the best role models, so cyclists as well as other road users, and I tried not to pick the worst pictures I got, but these are some daily situations you will face when you ride your bicycle in traffic in the city of Graz, even if we do have a lot of designated cycling infrastructure. So cycling paths, like on the left picture, they are not always as broad as in the training area. There's a lot of illegal parking on cycling paths, like you can see in the picture in the right, because fees are quite low in Austria. And so on. And as a lot of people don't follow every rule in traffic, we accompany the children when they do their individual exercises in crossings, like you can see in the upper right. But I will talk about the training process next, so I can describe the process with showing some pictures. So, as I said in the beginning, we split our training process in two phases. Phase one is the training in a protected area, so which is mainly the schoolyard. Nearly every school here has a yard that we can use. And every child that seems capable to cycle in traffic in a small group can attend phase two. So in phase two, we will do the training in traffic space in the school surroundings. If we see in phase one that bicycle is not safe for cycling in traffic, we try to swap with other children's bicycles, which normally works quite well. And I will describe the training process in more detail in the following slides, and I will show you some pictures. So as said before, we start in a protected area where we check the bicycle equipment, and we do some exercises with the children. So they have to do at least three exercises. The first exercise, they have to brake on a stop line. In the second exercise, they have to look back over the left shoulder, as we have a right in traffic in Austria. And they have to recognize what's behind them. So either we show them some symbols or simply hold up our hand and show them a certain number of fingers. And they have to shout at us how many fingers they see while cycling. In the third exercise, we train the left hand signal. So they have to look back over the shoulder again and show us a left hand signal. And while doing these three exercises, we can check if the children are capable to cycle in traffic, if the bicycle is safe. So if we decide to go outside and
most times we can take all the children outside. We cycle with two trainers. So one trainer will go in the lead and the second one in the back. It is possible for teachers to join the training, but normally we stay, they stay in class and two trainers will handle the group. So we cycle in school surroundings, we take a look at different crossing situations, different priority rules. We discuss complex traffic situations. You see we cycling mixed traffic here with car traffic. This picture is taken in a traffic current zone, so with 30 kilometers an hour maximum. We talk about the priority rules in the crossing and of course about road signs. So we try to cover the most important road signs like a stop sign, a give way sign and so on. And most times the children are prepared by the teachers because they learned for their theoretical exam before. What's special in the training, we try to practice to turn left correctly with every child, at least at two crossings with various priority rules. So this is a quite challenging situation for children at this age, because they have to do a lot of steps to turn left correctly. And we try to assist them, but they can decide on their own. So we will split up. So one trainer stays with the waiting children and one trainer here with like Melanie on this picture is waiting at the crossing. So that the children are always in reach and we can stop them from doing an unsafe turn. So on their own, but if we think they don't assess the situation correctly, we can stop them. After that, the children get feedback, personal feedback. So we take some notes while waiting on the crossing. And we try to do at least two crossings so they can practice a second time. And what I can say is that the children really soak up this feedback. So this is an important point of the training and they really want to learn, they can do better, or they like to hear if they did everything correctly. So it's a very important point of the training process is the feedback, the individual feedback. In the beginning, I talked about this voluntary cycling proficiency test, which is held in Austria. It takes place in fourth grade, so that's the class we are training. The teachers do the theoretical exam in school, as it is part of the curriculum. And the second part of the test is a practical one, and it's held by the police on the training area I showed you before. So this strict looking guy is not a policeman, it's a colleague. And what I've done here is that I evaluated the positive exams of this practical test for the last 10 years. And as you can see, the results are actually quite bad. So around 40% of the children that took part in this test, they weren't able to pass with a falling tendency in the last years. So this is very, very much different in surrounding areas, in other towns and municipalities, where most of the children will pass the test. So it is one little indicator to measure the cycling skills of children, but I would be very, very carefully to say that about 50% of the children in Graz can't ride a bicycle. So, but what we can see after looking at this graph is that bicycle training in traffic is needed because the traffic situation is way more complex in the city. If the children pass
both parts of the test, so the theoretical one and the practical one. They can get a driving license, which allows them to cycle on their own in the age of 9 to 10, if it is fine for the parents. So I still got 9. It hasn't changed over the years, as you may notice have changed. And this whole system is quite rigid, so it hasn't changed for many years. So we deal with it. However, every single Austrian will remember his or her test, as it is a very important event in the life of a child and is a big step towards independence as a child. So if they don't pass this test at the age of 9 to 10, they can legally cycle in the age of 12 on their own. And of course, they can always cycle when they are accompanied by an older person, so older than 16 years. We thought about why are the test results that bad in the city, and we made a parent survey in the year of 2018. We asked different questions. I want to show you two of them. The first one, we tried to find out, maybe bicycle ownership is a problem. Maybe not enough people own a bicycle and that's why they can't practice. But as you see here, the majority, the parents as well as the children, state that they do have a bicycle. So about 90% stated that the parents as well as the children own a bicycle, and just 4% say that the children don't have a bicycle to train. So I think that's not the main problem, but let's look at the next graph. We ask if the people do cycle with the child in traffic. And you see on the left that about 3% cycle on a daily basis, and about 21% they cycle 1 to 2 times a week, which is good, I think. But the problem, I think, is this group, and we see that about 50% of the parents cycle less than 1 to 2 times a month or never with the children in traffic. And I think that's the main reason why the children fail the test, because they simply don't have practice on the street. So some future goals should be to put the parents on the bicycle, and we have to get them to cycle too. So this would be the key to educate the children, because one training can't be enough. So more trainings would be appreciated, of course, and more time to train, like 2 times a class would have a big effect. But without the parents, it's very difficult. And of course, child-friendly and safe cycling infrastructure is needed to start cycling in traffic. So they won't start on the main road. I tried to talk about some challenges when implementing the training, so to give some tips if you want to start something in your own town. So in Graz, we are kind of blessed because the personal costs are funded by the city of Graz and an insurance company. So this helps us immensely to get the schools to take part in the training, as they don't have to collect the money from parents and other sources. And this would mean a high effort for schools that are already overloaded with organizational tasks. So this is a big benefit. And in my opinion, funding is maybe the biggest challenge for implementing the training, but of course not the only one. So which is important too, you need insurance for the trainers, of course, and at least you need a liability insurance for the damage to parked cars, etc., which can happen and which will happen, not often, but you have to deal with it. And it is advisable to coordinate the training with the local school council. So depending on the legal situation in your country, you should coordinate it. In our training is declared as a school-related event, which means that during the training we are insured like teachers go on a school trip. This makes a big difference, and
And last but not least, you need to find a good and responsible team. Because when you cycle with a group of children in traffic, they need good social skills, experiences in interacting with children, as well as a higher amount of responsibility is needed, of course, and we have it. So some tips and tricks if you want to implement the training in your town. One tip would be to educate the trainers as good as possible. So for example, in Austria, there was a curriculum was launched in 2018 for bicycle trainers, especially, so by the ministry. It's only in German, but if someone is interested, I can forward you to link. You need to calculate a high amount of personal contact with the headmasters, the teachers, to promote the training. So I spend a lot of time on the phone to organize the training, to organize the dates, to coordinate the dates, to help the schools to organize the training dates and so on. So a lot of people call me to fix the training or even the test. Here are some references from already attending schools will help you. You should prepare some good information for teachers and parents as well. So I would set up a letter of acceptance for the parents. Here's an example of our letter. We send them a lot of information, maybe too much, because this can be a problem if the parents aren't familiar with, it's not their mother's tongue or something, they have to translate it. So keep it simple, but keep it quite strict. So they have to sign that form that they know that we are cycling in traffic with the children, that we bought bicycle and so on. I try to answer the question, where can a training like we do in FGM Armor be held? So basically, I think every city with at least a minimal existing infrastructure, cycling infrastructure, and with traffic calming zones and school surroundings can be considered as training area. So we do not cycle on main roads with car traffic if possible. We mainly keep staying in traffic calming zones. We do cycle mixed traffic, as you can see on the left picture. But if it is available, like in the right picture, we use designated cycling infrastructure, like this cycle path. So our goal is to prepare the children for realistic scenarios they will face. That's why we stay in the school surroundings, as it is most times the area of living and where they start to cycle in traffic. We often get asked what we do about bad weather. And when you look at poor Melanie here on this picture, we learned in various trainings in bad weather, the children don't care. They don't care at all. They really want to cycle and they are looking forward to the training. So they will participate. But of course, you have to make sure that they are well equipped, which again can be a problem in schools that are attended by children from low income families. So our advice, of course, is to do the trainings in good weather, as the positive impression of cycling will be higher. Our training is often the first time for children. I tend to ask this to children. It's very often the first time for them to cycle in traffic. So I think it's an important nudge to encourage them to cycle with the parents. And I think the training is a very important measure to empower those children in using their bicycles in public space. And as you see in the picture, they really enjoy it. So I want to close the short presentation with one of my favorite quotes. Dealing with these topics, it comes from the former mayor of Bogota. And it says that the measure of a good city is one where a child on a tricycle or bicycle can safely go anywhere. So if a city is good for children, it would be good for everybody else.
connected to. So thank you for participating in today's webinar. If you want to contact me, use the number and email address. We still got a lot of time for questions, and I think Melanie will sum them. Bun, aceasta a fost prezentarea lui Iorg, Iorg Hofner de la OCN Mobility Research. Înainte de a-i da cuvântul lui Melanie și am să îi pun unmute și am să îi dau acces video, am să o rog pe colega mea Loredana să lanseze primul sondaj al webinarului nostru și anume de unde, din ce domeniu proveniți. Melanie, just a short break before you your further presentation, because we want to launch a small poll to see where are the people who are attending us coming from which profession, from which professional area. Bună dimineața tuturor! Violeta, din păcate, nu reușesc, am o mică problemă tehnică. Lansezi tu sau da. Punem întrebări? Da, nici la mine nu merge mai ușor. Așa că o să trecem prima dată în... Ok, pe ecranul meu se vede. Nu? Este ok. Acum pe ecranul meu se vede. Bun, și pe al meu. Întrebarea este în ce domeniu activați? Administrația publică, în consultanță, sunteți consultant sau expert, sunteți din domeniul ONG, societate civilă sau activați în educație? Avem deja răspunsuri la sau nu, încă nu văd răspunsurile. Ok. Da, avem răspunsuri. 50% sunt în domeniul ONG și 50% în educație. Am reușit cu mici peripeții să lansăm primul nostru sondaj. Am să închid acum panoul cu răspunsurile la primul sondaj. Perfect. Și am să deschid prezentarea lui Melanie. Melanie, do you try to unmute yourself, please? Hello, thank you. Hello. Thank you for inviting me. Thank you for so much patience. So, a few words about Metamorphosis before we are taking the questions. Yes, I think the last quote of Jörg actually describes the project Metamorphosis pretty good as well. So a good city is where you see children on bicycles. And this is actually the aim of Metamorphosis, to transform neighborhoods with the focus on children. So since children also are quite good multipliers for a sustainable transition and sustainable cities and neighborhoods. So that's okay. Actually. Let Loredana okay. Translate, please. Thank you. Mulțumesc. Ceea ce a încercat Iorg, ceea ce v-a prezentat Iorg, se referă la Metamorphosis, așa cum arată denumirea, este vorba despre transformare, transformarea vecinătăților. Aceasta își propune acest program, transformarea vecinătăților, a comunităților prin intermediul copiilor, cu accent pe aceștia,
deoarece copiii sunt la rândul lor niște multiplicatori de succes ai cunoștințelor și practicilor care li se transmit. Okay. Could we go to the next slide, please? Here you see a lot of contacts where you can follow the Metamorphosis project. Pe acest slide aveți o serie de date de contact unde puteți urmări proiectul Metamorphosis. Especially on the homepage metamorphosis-project.eu, there you can find also more webinars and you find a lot of download materials with information, also a folder of 20 good reasons which give you arguments to transform actually your streets and your cities. Vă recomand toate din acestea, dar în mod deosebit pagina principală a proiectului, metamorphosis-project.eu, unde veți găsi o serie de alte materiale informative, de webinarii și mai ales o prezentare, un argument de-al nostru cu 20 de motive principale pentru a urma un astfel de proiect. Thank you. Okay, thank you. We have a lot of questions. I was looking to them. I will switch to Romanian and let Loredana to speak in English. Avem foarte multe întrebări. Eu o voi adresa pe prima până când dumneavoastră mai scrieți întrebări și anume o voi întreba pe Melanie cum este finanțat acest program al lor. Ea a menționat că principalul, Iorga a menționat că principalul finanțator este Primăria Graz, dar dacă ar putea să ne dea mai multe detalii. Melanie, the first question is, please give us details about the financing of the Metamorphosis project. You mentioned that the financing comes from the municipality. But could you please, Jörg, actually make this in his presentation? Could you please provide us with more specific details? Not a Metamorphosis, sorry. The Bicycle way training. Your program experts in roads is financed. Yes, it is financed by the city. So of two departments, one is the Department of Traffic. And the other one is the street office. The insurance is, is more or less sponsored by an insurance company, and local one. And each year we have to apply again for the funding, but it more or less exists now for around 25 years. So it's more or less implemented, though we have to apply for it each year again. Deci, cum spuneam, finanțarea este asigurată de primărie. Sunt două departamente principale, cel care se ocupă de trafic, de circulație și departamentul responsabil de străzi. Programul merge de 20 de ani, dar în fiecare an noi depunem o nouă solicitare de finanțare în cadrul respectiv. Bun. Am să citesc prima întrebare, așa cum îmi apare mie pe ecran. Bună ziua, de cât timp legislația rutieră din Austria permite circulația pe drumurile publice a copiilor care utilizează bicicleta? Cum s-a realizat această schimbare majoră? Cum a fost primită de șoferi și care este rata accidentelor în aceste situații? Loredana. So the question is, since when do the road traffic regulations allow children to ride the bicycle on the public roads? How was what was the reaction of the drivers to this major change? And what is the related rate of traffic incidents? Well, I don't know the exact year, but also my colleague, who is, I think,
20 years older than me, so I would say, well, at least 30 years. We do have this proficiency test. I think I wasn't alive then. No, well, I wasn't alive then, but so I cannot estimate how they reacted. So it's quite a difficult question for me. though it usually, most, especially in urban areas, a lot of parents hesitate to actually let their children cycle in traffic alone. When they're 9 or 10, but within calm zones, they usually are allowed, or some of them are allowed to cycle. So, in rural areas, it's more common than actually to bike on the streets. And I think it's the first step, but usually they don't cycle just on their own, especially on main roads. Mărturisesc că este o întrebare puțin grea pentru mine. Nu știu anul cu exactitate, dar cu siguranță lucrurile astea merg de 30 de ani. Colegul meu care a făcut prezentarea fiind cu 20 de ani mai în vârstă decât mine. Există un test de competență pe care copiii trebuie să-l treacă pentru a putea deveni experți în trafic. Mi-este greu să vă răspund cum au reacționat șoferii, pentru că nu am trăit perioada aceea. Însă ce vă pot spune este că există totuși o rezervă din partea părinților în mediul urban de a-și lăsa copiii de mici pe bicicletă singuri pe drumurile publice. Desigur, cu timpul, când ei mai cresc, îi lasă. În mediul rural lucrurile stau puțin altfel. Copiii merg singuri cu bicicleta pe drumurile publice de la vârste mai mici. Dar și aici accentuez, primul pas nu este direct pe drumurile publice, ci ei merg cu bicicleta fie însoțiți de părinți, fie în zone care nu sunt de circulație publică. Bun. Următoarea întrebare. Cum promovați programul acesta Experți în Trafic în rândul părinților ca să-și lase copiii să meargă la pregătirea pe care o faceți? The question is, how do you communicate, how do you market or sell, quotation marks, this program among parents to convince them to let their children to ride a bicycle on public roads alone? Well, since the year, the training is already quite implemented also at the school. So at the beginning, it was more or less a convincing of the teachers, of the directors of the school. Because if you won the trust of the teachers and the directors, usually you've done quite the biggest part of the job of convincing them. Of course, it can help to make information evenings for parents as well. We do have a lot of information on our website. It's called radfahrtraining.at. And there also parents can read about the training as well. But usually the main work is to actually convince the teachers to participate, because parents usually have a lot of trust also in teachers' opinions. Cum acest proiect este implementat de mai multă vreme prin școli și se derulează prin școli, practic ceea ce trebuie noi să facem este să-i convingem pe profesori, cadrele didactice și pe directorii școlilor de acest lucru. Cum părinții au încredere în cadrele didactice, odată ce i-am câștigat pe aceștia, pe profesori și pe directorii școlilor, i-am câștigat și pe părinți. Bineînțeles că avem o cale de comunicare și de informare și cu părinții. În principal, această informare se desfășoară prin site-ul nostru, unde părinții pot
citi toate informațiile și materialele necesare, materialele legate de programul nostru și site-ul este și o modalitate de comunicare cu aceștia. Bun, mulțumesc. Următoarea întrebare. În acest program, copiii au venit cu bicicletele lor sau le-au fost oferite? Care este vârsta minimă pentru participarea în program? În Austria, mersul cu bicicleta pe carosabil este permis copiilor sub 14 ani. În cazul României nu este permis. Restul legat de România voi încerca eu să răspund momentan atâta dacă copiii au venit cu bicicletele lor sau le-a fost oferită și care este vârsta minimă pentru participarea în program și dacă copiii mai mici de 14 ani pot merge pe stradă cu bicicleta. So, do the children join this program with their own bicycle or not? What's the minimum age to join the program? And do children under 14, can children under 14 ride the bicycle on public roads in Austria? So, actually, there are three questions in one. Well, yes. For our trainings, the children bring their own bike to school and we cycle in school surroundings. So usually this works quite well because if someone doesn't have a bike, usually we can switch the bikes between the children. So if someone borrows the bike to another kid, we already have two kids more or less. And the second question was about what was the second question about again? What's the minimum age that they can join the program? How old should they be to join the program? The program is done in the fourth grade of primary school, so they are between 9 and I would say 12 sometimes. But usually the age is 9 or 10. We do trainings also with younger or older children, though they're not funded by the city of Graz, because this training is preparation for the bicycle proficiency test. And so they're around 9 to 10. And the other question is if they can bike under 14, I think. Yes. Right. Mm-hmm. They can bike if they pass the proficiency test, the cycling proficiency test, then they can cycle with an age of 9 or 10 alone in the streets. Though, as I already mentioned, a lot of them don't do or just in calm zones. And if they turn 12, they are anyway allowed to cycle on the road. So that's why it is quite important, I think, also this proficiency test, because even if they do not pass, they at least learned about the rules, about how to behave, because they can cycle when they are 12 anyway. Da, să răspund acum, să traduc, răspunsul e chiar lung. În primul rând, o să încep puțin invers, îmi cer scuze. Se poate circula, copiii au dreptul să circule în Austria de la 9-10 ani dacă trec acest test de care am vorbit, de expert în trafic. Dacă nu, oricum după vârsta de 12 ani, ei pot să meargă cu bicicleta singuri pe drumurile publice. Dar este foarte important ca ei să dea testul, chiar dacă nu-l trec, pentru că odată pregătindu-se pentru test, învață foarte multe lucruri despre regulile de circulație și despre trafic. Copii, vârsta minimă pentru a se alătura programului. Programul este pentru clasa a patra. Deci, în Austria, clasa a patra înseamnă 9 ani, poate însemna chiar și 12 ani în unele cazuri, dar, în general, copiii care urmează acest program cu noi au vârste de 9-10 ani.
Noi facem pregătire și cu alte grupe de vârstă, dar acea pregătire nu este finanțată de către Primăria Graz, deoarece programul finanțat de către primărie are ca scop pregătirea pentru testul acela de competență de expert în trafic. Mai era o întrebare, îmi cer scuze, Violeta, dacă poți, care era prima, de fapt? Care este vârsta minimă, dar s-a răspuns la ea? Ok. Și ultima parte a acestei întrebări foarte complexe era cum vedem implementarea unui astfel de proiect de training în România. Aici am să-mi permit să răspund eu pe bucăți. În niciun caz cum este în momentul de față în Austria, ați auzit cu toții că este rezultatul a 20-30 de ani de muncă în spate, deci nu cred că putem să ne imaginăm că acum am putea să luăm o clasă de copii de clasa 4 și să-i aruncăm în trafic cu bicicleta. Cred că întâi ar trebui să începem cu pregătirea în mediu controlat, adică să ne asigurăm că știu să meargă pe bicicletă și că cunosc regulile de circulație. Și bineînțeles, în 2-3-4 ani, cu o schimbare a legislației, să le putem permite să meargă și în trafic. Dar, repet, o văd implementată în etape și ar trebui să începem cu începutul, adică cu pregătirea lor atât teoretică, să înțeleagă ce este traficul, să înțeleagă care sunt regulile de circulație, semnele de circulație, ce pot face, ce nu pot face, ce este periculos, și să ne asigurăm că știu să meargă pe bicicletă. Următoarea întrebare este direct în engleză, așa că eu am să spun în română. Cum obțineți sprijin politic pentru a vă asigura finanțarea? Adică cum vă sprijină primăria, cum reușiți să-i convingeți? Și este acest permis de biciclist pe care copiii îl primesc la vârsta de 90 ani, este o chestie care e reglementată prin legislația națională sau e ceva specific pentru orașul Graz și este o hotărâre de Consiliu doar? Eu nu văd întrebarea în engleză în chat, este la întrebări și răspunsuri. Este la, în partea de questions, cred că aceea o am eu deschisă, da, de questions. O să citesc eu. How did you find political support for the local financing? And the second one, is the bicycle driving license regulated by law or by local council? It is a state, so it's in whole Austria like this. So it's a country law. And how did we get the financing? Well, it was a lot of discussion at the beginning, a lot of convincing work, but as you convince the schools, I think you have a really good basement to actually talk to the city. And yeah, so I think that's, yeah, what I can say to this. I think first you also have to convince the schools that it's quite necessary, because here, as Jörg already said, a lot of children didn't bike on the road before, actually, because parents don't do it sometimes. So if you kind of argue with this gap of education, yeah, this was one of the most efficient arguments. Legislația este pentru tot statul, deci este valabilă pentru întreaga Austrie. Și în ceea ce privește finanțarea, a fost o muncă de convingere foarte, foarte mare, care am dus-o întâi cu școlile, așa cum am mai menționat. Deci odată convinși educatorii de acest lucru, restul a mers mai... Lucrurile au mers bine în continuare. Putem spune că cea mai mare provocare a fost această verigă lipsă în educație. Copiii înainte nu mergeau cu bicicleta pe drumurile publice sau mergeau un număr mai mic decât acum, pentru că nici părinții nu făceau acest lucru și nu aveau încrederea necesară. Deci programul a vizat, practic, această verigă lipsă de educație pe care s-a focalizat. Bun, mai avem două întrebări.
Cum putem construi o percepție nouă într-un oraș în care mobilitatea pe bicicletă a lipsit și nu există un sistem de reguli clare ca în alte orașe? Înainte de a cere părerea lui Melanie, am să vă spun că cam despre asta este vorba în următoarea prezentare a celor de la Făgăraș, pentru că ei asta fac, construiesc o percepție nouă. Deci, cum putem schimba percepția oamenilor într-un oraș unde nu există tradiția mersului cu bicicleta și nici reguli clare? How can we change the public perception in a city where there is no tradition for riding the bicycle and there are also no clear regulations for this? There is no tradition for mobility, to say so. Do you mean on a on a public level or more the municipalities or public level? Political? Public. Yeah, okay. I think it is the general public opinion perception on the matter. Yes. Well, I think yeah, for this, as also it's all about in the Metamorphosis project, I think children are quite good because usually children take it home to their parents, and also I also experienced that if you work with children and if you work with children on the road, usually people are more conscious and they do have more understandings. And yeah, I think if you, like for the bicycle training, if you do have traffic calmed zones, I think that would work as well. I would not go on main roads. and I think it's quite hard to change main roads or how main roads are yeah, constructed or used. So I think, yeah, actually to start with the kids, first of all, to let them rethink their mobility and also that they're really good multipliers. I think that would be a great way. And yeah, and for that, there are way more projects done also by the Metamorphosis project. So just have a look. Maybe there is something which actually you think you can also maybe implement or in your cities to do a step-by-step change. I think it will not work within 2 or 3 years. I mean, it doesn't work in Graz that way as well. It would be nice. So this is a long process, but I think children are good multipliers and a good way to actually start also transformation. And there is hardly to say anything about making city or neighborhoods child friendly. So there you cannot have that much resistance because I think most of people understand and agree. Este cu siguranță vorba aici de foarte multă responsabilitate, pentru că vorbim de circulația copiilor pe drumurile publice. Dar ce este important e că procesul se face pas cu pas. Că nu aș merge, eu nici acum nu aș merge pe drumuri principale publice. Noi ne limităm la zone cu trafic restricționat, cu viteză redusă și asta este ceea ce recomandăm și mai departe. Să se pornească de la zone mai sigure de trafic, nu să fie aruncați pe drumurile, pe arterele principale. În altă ordine de idei, noi pornim de la copii. Practic, încercăm să le arătăm că există și alte posibilități de transport și încercăm lor să le construim această percepție nouă asupra mobilității, pentru că, așa cum spuneam, copiii sunt principalii multiplicatori
de idei, de practici, de obiceiuri și noi pe asta ne bazăm, să pornim de la copii. În altă ordine de idei, cum vă menționam, site-ul Metamorphosis, unde sunt prezentate alte povești de succes. Deci acolo sunt câteva proiecte care v-ar putea inspira în această încercare de a construi o nouă percepție publică și închei cu recomandarea ca procesul este unul de durată, cu precizarea că procesul este unul de durată și se face pas cu pas. De exemplu, în 2-3 ani s-ar putea construi, vedea o schimbare în percepția publică și în Graz lucrul acesta s-a desfășurat într-un interval mare de timp. Înainte de a citi ultima întrebare, am să vă spun că atunci când am pregătit acest webinar cu York și cu Melanie, le-am promis că în momentul în care un oraș din România va implementa un sistem similar, nu până la capăt, adică nu până la acel permis de biciclist, dar măcar prima parte a lui, vom organiza o vizită de studiu, iar York și Melanie vor fi invitații noștri speciali. Și acum am să citesc ultima întrebare. Melanie is the last question. Acest program face parte din programa obligatorie în toată Austria și ce se întâmplă cu elevii care nu au această competență? Is this program included in the mandatory curriculum from Austria? And what happens with the children that do not gain this competence? My understanding is that they do not pass the test. Eu am înțeles că sunt copiii care nu trec testul. Yes, well, the theoretical part, actually it is. Yes, it's implemented in the educational plan. So teachers do it with the children, and the grade, I think, will influence the end grade. But the practical test is on volunteer basis. So especially since only children who actually pass the theoretical test are allowed to participate in the practical one. So I think they can repeat it once. But yeah, you need to pass the theoretical first to actually be allowed to participate on the practical one, and the theoretical one is implemented in the educational plan for fourth grade. Partea teoretică a testului este implementată în programa școlară națională din Austria. Deci acest lucru, parcurgerea materialului teoretic și examenul, susținerea examenului teoretic, este obligatoriu pentru clasa a patra în toată Austria. Doar copiii care au trecut teoria pot să se înscrie la proba practică, dar acest lucru nu este obligatoriu, este facultativ. Și cred că se poate repeta odată, dacă au căzut la examenul practic, la proba de competență practică, ei pot da din nou această probă care, repet, este facultativă. Thank you very, very much, Melanie, for all your help. If there are any other questions during the webinar regarding this program, I will send them to you and to York. And I hope that one day we will go to a study visit in one of the Romanian cities to see how this program will work. Thank you very much once again. Show them the resources that you sent to me, Bikeability and those 20 motives to change a neighborhood. Thank you very much, Melanie. Thank you too, and see you one day. Okay. Bye. Bye. Bun, am să vă arăt două resurse pentru cei care doriți să începeți acest program. Unul dintre ele a fost creat în cadrul programului Metamorphosis.
Este vorba despre un material, despre 20 de motive pentru care străzile noastre ar trebui transformate în străzi mai prietenoase cu copiii. Materialul este în limba română, grație implicării partenerului român din proiectul Metamorphosis, și anume Primăria Municipiului Alba Iulia. Doamna Cristiana Fica, care cred că este alături de noi în momentul de față, este cea care coordonează la Alba Iulia proiectul. În Alba Iulia se întâmplă alte lucruri și nu acest program de trăinuire a copiilor de clasa a patra. Ei fac alte lucruri și poate că într-un webinar de-al nostru vom avea ocazia să vorbim și despre ce se întâmplă la Alba Iulia în program, în proiectul Metamorphosis. Dar până atunci este un util material de consultat. Aveți atât date statistice, informații utile, cât și modele din alte orașe, cum au transformat ei cartierele în locuri prietenoase cu copiii. Am să vă trimit pe link acest mail, Și a doua resursă pentru cadrele didactice sau pentru ONG-urile care ar vrea să înceapă un astfel de program în orașul lor este un site pe care ni l-a trimis York și Melanie în limba engleză de astădată, făcut de către Ministerul Transporturilor din Marea Britanie, și unde aveți efectiv resurse pe diverse niveluri de vârstă. Cum ar trebui să se desfășoare un astfel de training, ce învață în fiecare, la fiecare nivel. Aveți și videouri pe fiecare parte pentru fiecare etapă, resurse pentru cadrele didactice pe care le puteți folosi la clasă, de exemplu, postere, corp omenesc, bicicleta, ce se întâmplă în tot acest ciclu de învățare a mersului cu bicicleta, și acest site bikeability.org.uk am să vi-l trimit pe mail celor care participați. Îmi este și